Bună ziua și bine ne-am regăsit la canalul Astronomia Acasă și am avut totuși în minte un plan și anume să prezint și instrumentele care am filmat sau le-am folosit de-a lungul timpului, nu numai pe partea observațională la planete, ci și pe partea aceasta la observațiile terestre, cum ar fi peisaje montane și lumea animalelor. În față, noi avem aici câteva instrumente pe care deja le-am folosit și am câteva instrumente care vreau să le prezint pe rând însă. N-am să vorbesc despre toate în acest clip, o să vorbesc de unul singur, de un singur instrument și anume binoclul. Am practic 3 instrumente, un binoclu și 2 lunete. Lunetele sunt, una este un spectiv, aceasta de aici, care așa, este îmbrăcată cu husă, da, după cum se vede, și eu am desfăcut capacul de protecție din față de la obiectiv, să vedem diametrul obiectivului, este destul de generos, la 82 de mm. Ea este folosită mai mult pentru observațiile terestre. Ea e construită pentru asemenea tip de observații, să spunem pentru vânătoare, pentru cei care urmăresc păsările, ornitologii, anumiți specialiști în domeniul cercetării biologice, al florii și faunei. Este foarte bun pentru peisaje montane, pentru peisaje în general, pentru observații în teren. Puterea de mărire la luneta aceasta este de 20 la 60 de ori și, sigur, alte detalii o să le dau pe parcurs în clipul următor. Dar, după cum spuneam, asta este doar o prezentare așa în viteză. Vreau să intru în amănunte legat, iar aici, în această gentuță, după cum spuneam, aici găsim o lunetă triplet, se numește, și este o construcție mai interesantă, este în general folosită numai pentru astronomie și în special pe partea de astrofotografie. Sigur, sunt mai multe de spus și acolo, diametrul lunetei însă nu depășește 70 de mm, însă lungimea tubului optic prin care lumina parcurge de la obiectiv până la ocular, drumul acesta optic, este destul de scurt, în 100 de milimetri, ceea ce face ca această lunetă să aibă niște imagini extrem de luminoase, ceea ce ne ajută foarte mult în examinarea detaliilor la distanță. Și acum să ne întoarcem la primul obiect pe care vreau să-l prezint, primul instrument, și anume binoclul. După cum vedem aici, el, după cum îi spune și denumirea, este format din două practic lunete lipite, dacă am putea să descriem mai simplist problema aceasta a construcției lui. Și ce vedem constructiv, el ca brand este un brand canadian, Vortex Diamond, are garanție pe viață, așa cum este specificat în prospectul său. Diametrul obiectivului este de 56 de mm și eu am mai folosit și alte binocluri anterior. Am avut un binoclu Delta Optics, de la o companie poloneză, destul de bun brandul acela. Constructiv, binoclul avea 50 de mm diametru, acesta are 56 de mm diametru, deci ceva mai mult. Contează întotdeauna pentru orice instrument optic, ținând minte lucrul acesta, cu cât diametrul obiectivului este mai mare, cu atât calitatea imaginii va fi mai luminoasă, mai saturată, mai plină de detalii și atunci vom putea să observăm și noi mai multe elemente care ne interesează la obiectele pe care le vom observa. Din punct de vedere constructiv, acest binoclu este o structură tip HD datorită lentilelor care folosesc un material deosebit de bun. El este numit
binoclu cu obiective ED, asta înseamnă ca o sticlă în care procentul de dispersie a razelor de lumină este foarte redus, în așa fel încât să se focalizeze cât mai bine, să se concentreze fluxul de lumină către ocular, deci în partea din spate. Obiectivele pot fi dublete, triplete, dar sigur și prețul la asemenea instrumente diferă. În cazul nostru este un dublet. Ocularele sunt compuse din mai multe lentile, iar partea de reglaj și de clarificare a imaginii se face prin două sisteme. Pe de o parte, focalizarea ambilor ochi se face printr-un sistem montat pe lentila de ochi din partea dreaptă, care se reglează la început, iar după aceea din șurubul acesta reglabil de la mijloc, practic se focalizează ambii ochi, cum ar veni, ambele oculare, și atunci vom putea observa o imagine clară în funcție de specificul fiecărui ochi, în parte că fiecare avem sensibilitățile noastre. Aici putem citi într-un simbol, pe de o parte brandul, da? HD, High Definition Diamondback Vortex, emblema firmei, și deasupra există un produs, deci un produs din două numere, 15 ori 56. 15 reprezintă puterea de mărire, iar a doua cifră reprezintă, al doilea număr, reprezintă diametrul exprimat în milimetri al obiectivului binoclului. Din punct de vedere constructiv, el mai are și o husă, este aici în spate, așa, în care putem să-l transportăm foarte ușor, e destul de bine poziționată, deci se poate pune pe după brațe și prins de spate și stă pe piept, practic, foarte ușor de dus, fără să avem siguranța transportului și faptul că nu ne alunecă pe jos binoclu. Din punct de vedere practic, pentru că distanța între ochii oamenilor e destul de diferită de la persoană la persoană, acest binoclu are posibilitatea, observăm, să reglăm distanța între ochi, astfel încât să nu ne trezim că dacă binoclul ar fi fix, să zicem așa, la distanța asta mai maximă, vine cineva și se uită și cu primul ochi se uită, dar cu al doilea nu mai reușește să observe și atunci se face mai mic. Deci poate curba cumva în jos și atunci persoana respectivă poate să privească cu ambii ochi. De asemenea, se poate folosi binoclu și pentru persoanele care au ochelari, deci pot să folosească ochelari în timpul observației. Deci nu este niciun impediment. Aici avem un sistem de prindere al acestui, deci un pivot, da, cu o bucșă filetată, care se prinde într-un trepied. Da? Și o să fac aici un montaj. El e foarte simplu de folosit, deci nu necesită cine știe ce scule deosebite. Să vedem. Așa, îl desfacem de aici și el practic se montează exact în capul acestei bucșe filetate, care are un suport de prindere între cele două corpuri ale binoclului. Așa, el se prinde oarecum. Așa, și în funcție de poziție cum stăm, îl putem regla pentru mai puțin. Gata. Deci putem să îl folosim pentru observații. În funcție de cum
Reglăm, aici este un trepied de la brandul Omegon. Am mai luat unul recent care îmi permite posibilitatea să duc instrumente optice până la 8-10 kg. Deci este mult mai bun. Da, observați cum stă binoclul și putem să observăm foarte ușor cu el la distanță orice obiectiv. Pentru observații terestre este foarte ușor de folosit pentru că nu avem foarte mult de operat pe vertical sau în azimut. Aceste tipuri de observații cu axa a treia, cum ar veni, pe axa verticală, le folosim pentru observațiile astronomice. Binoclul l-am folosit și la observațiile terestre și pot să spun că este foarte bun față de celelalte binoculi care le-am avut până în prezent. Sunt și alte motive, de exemplu tipul de tratament pe care îl observăm pe suprafața acestui binoclu. Da? Observați, o culoare de tentă verzuie, este specifică pentru instrumentele cu caracteristici de observații pe timp de zi, cele care sunt folosite în zona observațiilor astronomice au tratamentul acesta antireflex, pentru că despre el este vorba, care se depune pe suprafața acestor lentile. Este de culoare albastru indigo. Practic o absorție a luminii, orice fir de lumină, ca să spunem așa, din orice punct de pe cer, să-l observe. Din punct de vedere practic, acest binoclu mai are un avantaj. În interior, el este umplut cu un gaz rar numit argon. Argonul are proprietatea în cazul acestui binoclu, ca și altora care folosesc aceeași metodă, etanșează complet interiorul împotriva umidității, împotriva formării de ciuperci care sunt specifice mediilor acestora mai în contact cu aerul și cu umiditatea și împiedică formarea condensului și a aburirii lentilelor, ceea ce e un lucru destul de avantajos pentru că atunci când ieși, de exemplu, pe toamnă, pe primăvară, ieși afară de la căldură, practic ieși într-o diferență de temperatură ceva mai mare și imediat se aburesc lentilele. Și atunci, pentru a evita acest lucru și a economisi și timpul, se folosește acest gard numit argon în construcția acestor binocli. Sunt și lunete care au așa ceva, deci lucrul acesta este un avantaj. Un alt aspect pe care ar putea să-l menționăm, din punct de vedere tot al construcției interioare, prismele optice sunt dintr-un material special care la fel este tratat cu acoperire dielectrică și de asemenea lentilele la obiectiv și la ocular sunt tratate într-o tehnologie numită Armortec, care protejează lentilele împotriva scrieturilor, petelor uleioase și murdăriei. Carcasa este tip cauciucată și permite o prindere sigură, ceea ce va duce la siguranță în utilizare, astfel încât mâinile să nu ne alunece pe binoclu. Iar de asemenea am amintit de adaptor pentru trepied și geanta pentru transport de tip glass pack. Cam acestea sunt aspectele pe care vreau să le prezint și vă voi lăsa un link în descriere, de fapt două linkuri din canalele în care le-am folosit acest binoclu la peisaje montane și la unele observații de animăluțe. Sper că v-am provocat cumva cu acest instrument, mai ales că binoclul reprezintă, dacă suntem începători, primul instrument pe care l-aș recomanda atunci când vrem să începem observații. Nu trebuie să ne grăbim, să ne luăm dita mai telescopul sau dita mai luneta, poate că înseamnă și un cost mai mare. Nu pot spune că nici binoclul acesta nu este foarte ieftin,
dar pot să vă spun că un binoclu bun începe cam de la 700 de lei în sus. Deci dacă vreți să achiziționați un binoclu și să vă ducă multă vreme și să fie și ca robust din punct de vedere al construcției, dar și din punct de vedere al calității imaginilor, cam așa se recomandă un binoclu între 500 și 700 de lei, așa la un minim, astfel încât să vă bucurați totuși de el și, de ce nu, cu timpul să puteți exersa și puțină filmare, puțină fotografie, depinde ce doriți dumneavoastră să folosiți și ce domeniu vă atrage, evident. Am, de exemplu, pe canalul de peisaje, nu numai la munte, practic, sunt și la mare. Am prins recent în această vară și am să vă pun linkul și pentru acela. Cred că am să vă pun linkul pentru canalele respective și dumneavoastră o să vă uitați la ele, pentru că în descrierea lor prezint și ce instrumente am folosit și o să vă dați seama unde am folosit binoclu. Dar ca o provocare vă pot spune că la mare am prins un eveniment deosebit de interesant la Constanța și anume un spectacol pe mare al celor de la clubul de windsurfing, foarte interesant, chiar au fost între 9 și 11 persoane într-o zi pe mare, încă nu știam unde să mă uit mai repede, deci a fost foarte interesant. Ce să spun, vă doresc încă e vacanță, vacanță plăcută să aveți, proiecte frumoase să împliniți, multe bucurii în familie și vă aștept pe canal la comentarii. De asemenea, dacă doriți să sporim acest canal, să-l dezvoltăm și să întreținem și o mică sfătuire, un mic ghid de unde să ne procurăm aceste instrumente, vă aștept la secțiunea de comentarii și acolo vă voi putea da mai multe detalii. Vă mulțumesc pentru răbdare, pe curând, multă sănătate și bucurie în familia dumneavoastră.